Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Pentru următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru voi următoarele 24 de ore. Ok, văd aici pe cineva care se află în gardă, văd o persoană foarte curajoasă, apoi avem aici spânzuratul, 7 de spade, 2 de bâte, da? Este un moment aici în care parcă te afli într-o perioadă de recuperare, într-o perioadă de pauză, poate după o perioadă de așteptare, poate după o perioadă în care, nu știu, cu acest cavaler de bâte, poate cineva nu a acționat într-un mod firesc, da? Poate cineva s-a comportat mai imatur, da? Și cu spânzuratul aici eu văd o legătură cu zodia pești, dar e ca o senzație așa de sacrificiu, de izolare, parcă ceva e blocat, da? Ceva e blocat. Hai să vedem în plan personal, avem 7 de bâte, deci văd foarte mult curaj și o dorință de afirmare, fie a ta, fie a cuiva din jurul tău. 7 de bâte înseamnă foarte mult curaj, da? Pe care cineva îl are. Dar poate este și un moment în care ți-ai luat viața în propriile mâini. Cavalerul de cupe, foarte interesant, dragostea bate la ușă pentru tine. Cavalerul de cupe aici vine cu invitație de dragoste sau poate să vină și cu o veste bună de la o persoană foarte dragă inimii tale. Poate, uite, este cineva care te apreciază, poate e cineva din familie, un prieten. Dar eu simt aici foarte multă pasiune în același timp și foarte multe emoții. Hai să vedem ce e cu 7-le ăsta de bâte. Da? Că e cineva care luptă, cineva care se simte la un nivel mare. Oh, nebunul. Ok. Nebunul. Roata destinului. Cavalerul de bâte, da. Aici, poate știu eu, a fost un moment pasional împreună cu cineva, poate să reprezinte și o flacără care s-a reaprins într-o relație sau poate chiar recent te-ai ocupat de tine, ai făcut ceva important pentru sufletelul tău. Văd aici o legătură foarte puternică cu zodia Vărsător, da? Sau Leu. E ca un nou început, e ca o nouă etapă. Poate ai avut un moment frumos împreună cu un prieten, poate ai avut o discuție recentă cu cineva drag ție care, cumva știu eu, te-a încurajat. Hai să vedem cavalerul de cupe ce zice. 5 de monede. Da. Deci aici e cineva care se simte abandonat, se simte puțin lăsat deoparte. Unii puteți să primiți o veste privind o problemă de sănătate a unei persoane. Valetul de spade. Aici, în viitorul apropiat, e ca și cum cineva te întreabă, băi, te simți bine, ești ok? Da? Valetul de spade poate să însemne și cineva care e curios în legătură cu tine, da? Și vrea să știe dacă ești bine, dacă ești singur, singură. Poate să însemne aici și un moment în care începi să studiezi mai mult, da? Ideea asta de iubire, ideea asta de pasiune. Hai să mai vedem o carte, da? În plan personal. Cineva care zice, uite, mă simt abandonat, mă simt lăsat deoparte, ce mai faci, cum mai ești? Hai să vedem. Un mesaj. Ei, e cineva din trecutul tău aici care vrea să reluați legătura. Uite, poate să fie o prietenă care te întreabă ce mai faci. Pentru bărbați, eu văd că e ceva din trecut în legătură cu o persoană dragă, da? Este o persoană sufletistă, o persoană energică, plină de viață.
În continuare avem roata destinului, deci foarte mult noroc pentru tine în acest moment din punct de vedere financiar, doar că, vezi tu, roata asta a destinului zice că trebuie să lași puțin lucrurile să se întâmple, trebuie să renunți la ceva pentru a face loc unui alt capitol în viața ta. Da? Lucrurile încep să se miște aici într-o anumită direcție din punct de vedere profesional sau chiar financiar. Apoi, avem regina de bâte, foarte interesant, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Aici, ce simt eu foarte intens este faptul că ai o prietenă, ai o colegă de la muncă, e cineva care îți ridică moralul, te încurajează. Este o persoană energică, plină de viață, glumeață, cineva care nu are stare. Dar aici poate să însemne și un moment în care tu ești dornic să-ți urmărești o pasiune. Hai să vedem. Roata destinului, ce zice? Ce trebuie să știi? S-a întors o carte, dar nu o găsesc. S-a întors o carte cu roata destinului. Tare mult mister aici. Uite, am găsit-o, 3 de monede. Deci, parcă, nu știu, se reia munca sau este o hotărâre care se ia aici în legătură cu studiile. Poate este și un moment în care se fac niște schimbări într-un cerc mai mic de oameni din care tu faci parte. Da? Uite, e foarte intensă ideea aceasta de studiu, de analiză. Poate să fie un noroc legat de un examen, poate să fie și o activitate pe care o faci într-un grup mai mic de oameni. 9 de spade, deci e un oarecare stres aici. Da? Cineva e cam stresat. Hai să vedem regina asta de bâte ce zice. Soarele și 4 de cupe. Aici văd o bucurie pentru tine, da? O celebrare, e ceva frumos, doar că e o senzație așa cum că ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, ceva nu este în regulă, da? Văd un succes, o bucurie, e ca și cum crești, înflorești, devii mai cunoscut, devii mai apreciat. Poate să fie și o veste bună legată de un șef pentru unii dintre voi. Uite, valetul de monede, deci poate avea legătură cu o noutate, da? Care se prezintă în viața ta. Surpriza, cavalerul de spade și magicianul. Aoleu. Surpriza este de la o persoană aici care cumva încearcă să manipuleze. E un moment în care, nu știu, are loc o ceartă, o discuție în contradictoriu, ceva ciudat se întâmplă. Poate să reprezinte și o veste fulger care apare în legătură cu o persoană foarte apropiată de tine. Da? Cineva care parcă pregătește un anumit lucru. Ia să vedem noi ce este cu acest cavaler de spade, da? Ce vrea să zică. Regina de monede și moartea. O legătură cu o zodie de pământ aici. Taur, Fecioară, Capricorn, dar și zodia Scorpion. Aici surpriza poate să fie o veste rapidă care apare legată de bani sau surpriza poate să reprezinte o veste rapidă care apare legată de o firmă, legată de o bancă. Poate este o veste care are legătură și cu o avansare sau, de ce nu, cu o problemă pe care cineva a avut-o și care acum se poate remedia. Da? E o problemă legală pentru unii. O demisie bruscă. Hai să vedem magicianul. Da? Poate are legătură cu o problemă pe care ai încercat tu să o rezolvi de foarte mult timp. Hai să vedem magicianul ce zice. Și avem aici, ia să vedem noi, 4 de monede, 3 de bâte, 9 de bâte. Deci e cineva care parcă, nu știu, nu vrea să renunțe la tine sau poate ai legătură aici cu o persoană mai încăpățânată. Pentru că văd pe cineva care se află într-o stare de așteptare, da? Și care nu știe cum anume să-ți spună despre un anumit lucru. Deci surpriza aici vine printr-un veste de sfârșit din partea unei femei sau este vorba despre
o resetare, adică se închide ceva, se deschide altceva, legat de bani, legat de o femeie importantă din viața ta. Hai să vedem ce zice și acest oracol cu surpriza asta, că sunt curioasă. Hai să vedem. Surpriza este un cadou pe care îl primești, oportunități, abundență, o surpriză și un bărbat sincer sau un bărbat cu părul deschis la culoare. Aici poate e cineva care urmează să-ți facă un cadou sau este cineva care vrea să-ți facă o surpriză plăcută. Da? Doar că persoana asta are niște gânduri aici de manipulare, are niște gânduri ciudate. Mai avem și un bărbat mai tânăr. Ok, deci două persoane care ție pur și simplu îți fac o surpriză. Avem control, cineva care își preia puterea înapoi, este o persoană aici poate și pasională. Dar eu simt faptul că surpriza e că cineva parcă nu vrea să te piardă, da? Fie cineva de la muncă, fie un prieten. Unii puteți să auziți de un mic mare scandal, așa, care se produce undeva anume. Și hai să vedem puțin și îngerii romantici ce zic în situația asta. Ia uite, ci că o nouă iubire, o nouă persoană. Pasiune și ci că să aștepți. Deci aici poate ai așteptat, nu știu, să cunoști pe cineva sau ai așteptat un mesaj de la o persoană. Și uite, acum mesajul ăla poate să vină. Și e ceva benefic pentru tine. O noutate plăcută, da? Însă văd aici și o codependență, adică că adicțiile îți afectează viața romantică, deci poate să fie și o relație toxică aici, da? Pentru că am zis că e o persoană care cam manipulează, o persoană căreia, nu știu, îi place să-și urmărească în primul rând propriul său interes, da? Și atunci e puțin ciudat. Bun, hai să vedem ce zic și îngerii, dacă tot suntem aici. Și că în viitorul apropiat tu ești pregătit să alegi o nouă direcție. Deci se amplifică acest mesaj cum că vei alege o nouă direcție sau vei cunoaște o nouă persoană care te poate ajuta extraordinar de mult în poziția în care tu te afli, da? Te poate ajuta foarte mult. Deci că încredere, totul depinde de tine în situația asta. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături până la final. Sper din suflet să-ți fie de folos aceste informații, iar dacă vrei o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.